Bună ziua și bine v-am găsit la Sezon Agricol. Astăzi vom vorbi despre când, cum și cât udăm pomii noștri. În primul rând, mai ales pe timp de secetă, nu trebuie să sperăm la ploaie. Deseori, chiar dacă a plouat bine, după o secetă îndelungată, pomii oricum continuă să sufere de la insuficiență de umiditate. De ce se întâmplă acest lucru? Nici o ploaie pe timp de secetă nu poate potoli setea pomilor noștri. Iarna e cu totul altceva. Iarna precipitațiile sunt mai multe, temperatura aerului este mai mică și nu mai crește nimic și deci apa din sol nu este consumată, ci din contră ea creează rezerve de umiditate în sol. Iar vara totul este invers. Ploile sunt multe și ca rezultat concurența la umiditate este foarte mare. Aici concurează și alte plante din preajma pomului, cum ar fi iarba, buruienile, careva tufari și chiar și alți pomi din preajmă. Temperaturile sunt ridicate și ca rezultat apa se evaporă rapid. De aceea, obligatoriu, trebuie să udăm pomii. Dar ca această udare a pomilor să aducă folos, acest lucru trebuie făcut cu capul. În primul rând, ca să udăm pomul corect, trebuie de făcut un uluc în jurul pomului. Marginea exterioară a ulucului trebuie să fie în raza coroanei pomului, iar marginea interioară să fie la distanță de aproximativ jumătate de metru de la tulpină. În cazul pomilor mai mici, aceste distanțe sunt evident mai mici. Cu ajutorul unei săpi se trage pământul din interior spre exterior, în acest fel formând o buză mai mare ca să nu evadeze apa în timpul udatului. Și mai formăm o buză, cum am mai zis, la distanță de aproximativ 50 de centimetri de la tulpina pomului, ca în zona de tulpină să nu fie prea umed pentru a evita putrezirea. Dacă pomul este prea mare, nu e obligatoriu ca acest uluc să respecte raza pomului. Respectăm distanța de la tulpină și facem ulucul cu lățimea de 1 metru, doar că va trebui să turnăm mai multă apă. După ce ulucul nostru e făcut, turnăm în el apă. Dar cât apă turnăm la un pom? Apa trebuie să fie în cantitate de aproximativ 5-6 găleți de 10 litri fiecare la 1 metru pătrat, adică 50-60 de litri la metru pătrat, dar iarăși este aproximativ, fiindcă totul depinde de solul vostru. La unii solul este mai nisipos și cât apă n-ai turnat tot va fi puțin. La cineva e cernoziom, ca în cazul meu, iar la cineva este mai lutos. Și dacă torni multă apă, ea va sta în pământ și rădăcinile vor putrezi. Aici, la fiecare, doza e diferită. Și de aceea, la cele nisipoase, turnăm mai multă apă, iar la cele lutoase, mai puțin. Cum calculăm cât apă trebuie să turnăm la un pom? Aici ne vine în ajutor niște calcule matematice și anume formula πr pătrat. În primul rând, măsurăm raza pomului, fiindcă rădăcinile pomului se răspândesc în raza coroanei lui, care, spre exemplu, la mine este de 1 metru. Înseamnă că pi, care este egal mereu cu 3 întreg și 14, înmulțim cu 1 metru la pătrat. 3 întreg și 14 mulțit la 1 metru la pătrat este egal cu 3 întreg și 14 metri pătrați. Și respectiv, după ce am aflat cât metri pătrați are raza pomului, calculăm cât apă turnăm. 3 întreg și 14 metri pătrați înmulțim cu 50 de litri și este egal cu aproximativ 150 de litri. Deci, la un pom cu raza coroanei de 1 metru, turnăm 150 de litri de apă. În cazul în care turnăm apă cu găleți de 10 litri, vom avea nevoie de 15 găleți de apă. Iar în cazul în care turnăm apă cu furtunul, cronometrăm timpul în care se umple o găleată de 10 litri. La mine, spre exemplu, găleata se umple timp de 30 de secunde și respectiv 30 de secunde înmulțim la 15 și avem 440. Apoi 440 împărțim la 60, fiindcă atâtea minute avem într-o oră și avem 7 întreg și 5 de minute. Deci turnăm apă cu furtunul timp de 7 întreg și 5 minute pentru a obține 150 de litri. Irigarea trebuie făcută rar, dar bine,
ca să umezim tot sistemul radicular, aproximativ la 1 metru sau 1,20 metru adâncime. Este greșit de irigat în fiecare zi câte puțin. Așa voi stimulați sistemul radicular superior, care ar fi afectat de secetă și mai ales de înghețuri, el fiind aflat foarte aproape de suprafața solului. Câte ori irigăm într-un sezon? Ca regulă, timp de un sezon de vegetație se irigă de 3 ori. Prima irigare o facem la 5 zile după ce florile din pom s-au scuturat și încep să cadă. A doua irigare o facem în luna iunie. Și a treia irigare la sfârșitul lunii iulie, începutul lunii august, atunci când pornește al doilea ciclu de creștere la pomi. După cum ați observat, făcând acest uluc pentru irigare, sunt înlăturate toate plantele cum ar fi iarba și buruienile. Dar după ce ați udat, cel mai bine ar fi să acoperiți acest uluc cu resturi vegetale, pentru a împiedica evaporarea umidității din sol. Și ca o recapitulare, pe timp de secetă pământul se usucă foarte mult și uneori umiditatea se evaporă și la adâncime de 1 metru. Dacă avem noroc de ploaie, pământul se udă până la adâncime de 20-30 de centimetri. Mai adânc, apa nu reușește să pătrundă, fiindcă imediat este evaporată de soare, este consumată de alte plante. Și până și cantitatea de precipitații nu e suficient. De aceea, udatul pomilor este obligatoriu. Cam atât a fost pentru astăzi. Dacă v-a plăcut acest filmuleț, puneți un like, distribuiți să vadă cât mai multă lume. Dacă aveți posibilitate și plăcere, susțineți acest canal cu câțiva bănuți, devenind patronul acestui proiect. Linkul este afișat mai jos sub filmuleț. Iar eu vă zic succes și spor la muncă!